Lăudăm pe Domnul pentru ocazia pe care o avem și astăzi, să fim împreună și în timpul care urmează să deschidem Sfânta Scriptură și să-L rugăm pe Dumnezeu să ne deschidă și mintea și inima să înțelegem cuvântul Lui pentru noi astăzi. Am vrea să citim în dimineața aceasta din 1 Samuel, în capitolul 21. Citim din 1 Samuel, capitolul 21, primele 6 versete. Începem cu un pasaj mai scurt și avem și astăzi înaintea noastră încă o pagină din viața lui David, din cuvântul lui Dumnezeu. 1 Samuel 21. David s-a dus la Nob, la preotul Ahimelec, care a alergat speriat înaintea lui și i-a zis: „Pentru ce ești singur și nu este nimeni cu tine?” David a răspuns preotului Ahimelec: „Împăratul mi-a dat o poruncă și mi-a zis: nimeni să nu știe nimic de pricina pentru care te trimit și de porunca pe care ți-am dat-o. Am hotărât un loc de întâlnire cu oamenii mei. Acum ce ai la îndemână? Dă-mi 5 pâini sau ce vei găsi?” Preotul a răspuns lui David: „N-am pâine obișnuită la îndemână, ci numai pâine sfințită, doar dacă oamenii tăi s-au ferit de împreunarea cu femei.” David a răspuns preotului: „Ne-am ferit de împreunarea cu femei de 3 zile de când am plecat și toți oamenii mei sunt curați. De altfel, dacă aceasta este o faptă necurată, va fi sfințită negreșit azi de acela care o va face.” Atunci preotul i-a dat pâinea sfințită, căci nu era acolo altă pâine decât pâinea pentru punerea înainte, care fusese luată dinaintea Domnului, ca să fie înlocuită cu pâine caldă în clipa când luaseră pe cealaltă. Până aici cuvântul din Scriptură deocamdată. Frați și surori, trăim într-o vreme a războiului și a urii. Și se vede lucrul acesta foarte clar, mai ales în ultimele zile, dacă v-ați uitat și la știri, tensiuni și conflicte în zona Israelului, Liban, zona Levant, cum se numește, și în vecinătate. Conflicte, ură și război care, de fapt, au o istorie lungă. Nu de acum, nu de azi sau de ieri, nu de, cât zic ei, de 70 de ani. De mii de ani sunt lupte acolo. Și, de fapt, și aici, când citești în Samuel despre viața lui David și Saul, vezi că și atunci erau lupte, conflicte între diverse grupuri din zona aceea. În cuvântul pe care l-am citit în dimineața aceasta, vedem cum David fuge de Saul pentru că era urât de împărat și vroia să-i ia viața. De fapt, capitolul 21 din Samuel chiar descrie cuvântul acesta, cum David a fugit de Saul la preotul acesta Ahimelec din Nob. S-a despărțit de Ionatan în capitolul dinainte și au rămas buni și au reînnoit legământul să țină unul la altul, să se sprijine unul pe altul, și David a luat calea exilului. A devenit un fugar. Pentru că era rivalitate între oameni, rivalitate politică. Cine să fie rege? Saul ținea la domnia lui, iar David fusese uns și făgăduit că el va fi viitorul rege. Și acum el căuta să scape de Saul, de ura lui care a vrut să-l ucidă. De fapt, cu puțin înainte se spune că David fugise la profetul Samuel, în capitolul 19, cred că este. David fugise înainte la profetul Samuel, care era în cetatea Rama, iar acum David, după ce se desparte de Ionatan, fuge într-o altă cetate, Nob se numește, iar așa spune versetul 1. David a mers în cetatea Nob, la preotul din cetate, care se numea Ahimelec. Deci cine studiază Biblia, locul acesta, Nob, era nu departe de Ierusalim, la nord de Ierusalim, ca la 3 km, și era cetatea unui grup de preoți, cetatea preoților din vremea aceea. Înainte fusese la Shilo, pe vremea lui Eli. Acum era
cortul întâlnirii și închinarea și jertfele era aici la Nob. Și aici e prezentat acest personaj Ahimelec, oarecum un personaj nou în Vechiul Testament, care e prezentat aici în capitolele 21-22 și vedem cum interacționează el cu David. Ahimelec, de fapt, înțelegem din Vechiul Testament, era preot și era din familia preotului Eli, care fusese preot înainte, era din neamul lui. Când Samuel era mic, Eli fusese preot. Acum Samuel era bătrân și altul era preot. Era un nepot, de fapt, al lui Fineas, care fusese unul dintre băieții lui Eli. Și aici, în cetatea asta unde a fugit David, acolo era cortul întâlnirii, acolo era locul jertfelor, acolo era chivotul Domnului în cort, acolo și erau și efodul prin care preoții căutau să afle voia lui Dumnezeu. Și vezi aici, Samuel 21 arată care a fost atitudinea preotului față de fugarul David. Cum au interacționat acești oameni. Și aș vrea să ne oprim la acest titlu de mesaj în dimineața aceasta, când citim în 1 Samuel 21 și 22. Am vrea să vorbim despre prețul devotamentului față de unsul Domnului. Adică vedem că acest preot Ahimelec își arată devotament, suport, îl sprijină pe David, pe unsul Domnului. Și cum este arătat sprijinul sau devotamentul lui? Aș vrea să observăm 3 idei în dimineața aceasta din 1 Samuel, în care vezi că preotul Ahimelec e de partea lui David, îl sprijină, îl ajută. Și îl văd în trei feluri. Ahimelec îl ajută pe David. Aici e la începutul capitolului 21. Îl ajută că îi dă mâncare, el cere, dăm pâine și după aia spune, dăm și arme. Îi dă și mâncare, îi dă și arme. Deci e de partea lui, îl ajută. Apoi îi ia apărarea când Saul îl cheamă pe Ahimelec să dea socoteală, să-l judece. Ahimelec îi ia apărarea lui David. Și spune, David e un om apreciat de popor, e nevinovat, în alte cuvinte, dar vezi, pentru devotamentul lui, știți cum se încheie istoria? Ahimelec este ucis. Împreună cu toată familia lui. Deci, într-un fel, e o pagină tristă, tragică în viața lui David, această întâlnire cu Ahimelec, preotul din vremea aceea. Deci, vezi, ne întoarcem aici, în capitolul 21, versetul 1. David s-a dus la Nob, la preotul Ahimelec, care, spune acolo, a alergat speriat când l-a văzut. Speriat, tremurând, zice altă traducere. Și îl întreabă, dar de ce ai venit, David, singur aici? Ce-i cu tine? Versetul 1, mergem înapoi la text. De ce ești cu tine și nu e nimeni aici? Cu alte cuvinte, preotul, când l-a văzut, și-a dat seama că ceva era în neregulă. Ce-i cu David aici, cu venirea lui? Poate că el știa că David fusese unsul Domnului. Poate auzise de la Samuel. Poate auzise de dușmânia, de rivalitatea între Saul și David. Că nu era un lucru, era cunoscută la curte, nu? A dat de multe ori cu sulița în el, a căutat să ia viața și așa mai departe. Și în Ionatan. Și iese înaintea lui speriat. Și acum, versetul 2, David îi răspunde, dar vezi, nu îi spune adevărata situație, că sunt urmărit de Saul, vrea să mă ucidă. David îi spune altceva. Vine cu altă poveste, nu? Regele mi-a încredințat o misiune, o poruncă, o misiune secretă, cum ar fi. Așa, în grabă, a trebuit să fug și am venit la tine, sunt singur. Cu alte cuvinte, l-a mințit. Da? Deci David vine la preot, vezi, când vii la preot, e de așteptat că spui adevărul. David se duce la preot și nu spune adevărul. Am venit cu o misiune secretă de la Saul. El fugea ca să scape cu viața. Frați și surori, este permisibil să minți sau să ascunzi adevărul dacă e o situație critică? Mulți dintre noi ne pomenim într-o situație așa care parcă n-ai ieșire și zici, ok, n-am avut ce face, am trăznit și o minciună. E ok? Pentru credincioși? Nu? Cum este posibil ca tocmai eroul poporului din vechime, tocmai David, împăratul cel mai prețuit, să mintă în fața preoților, nu? Sigur, noi știm că David, în psalm,
El s-a căit, nu? De multe ori s-a căit de păcatul. El și-a cerut iertare. Dar minciuna rămâne minciună. Și el o repetă, nu? Și frați și surori, vezi, orice om și noi suportăm consecințele păcatelor noastre și ale alegerilor noastre. Noi spunem, Doamne, iartă-mă! Și Dumnezeu este credincios și drept și ne iartă. Dar dacă trăiești în păcat și faci tâmpenii și prostii, să suporți consecințele, frate, soră sau tânăr. Avem copii care au făcut alegeri rele și suportă, nu? Că s-au încurcat cu cine nu trebuie. Sau au avut copii fără să fie căsătoriți. Sau știu ce alte prostii au făcut. Și acum David, alesul unsului Dumnezeu, vine înaintea preotului și îl minte. Nu? Minciunile lui David au avut urmări tragice. Și urmarea a fost aici, în textul citit, și vezi în capitolul 22, a fost moartea unor oameni nevinovați. Mai târziu, păcatele și imoralitatea lui David au avut consecințe tragice, care a fost moartea unui copil inocent, când David a păcătuit, nu? Și vezi, noi, la rândul nostru, când păcătuim, suportăm urmările alegerilor noastre și a greșelilor noastre. Dar, frați și surori, încă un lucru important, vezi? Biblia nu ascunde păcatele personajelor principale. Păcatele lui David. Cine a scris? Unii zic, a fost scrisă de niște preoți care au vrut să facă ceva așa. Dar vezi, ei nu ascund păcatele lui David, al lui Petru, al lui Pavel, care și el s-a certat și altele. Asta știți ce înseamnă și dovedește? Că Biblia este o carte care spune ce s-a întâmplat, adevărul. Și putem să ne încredem în validitatea cuvântului, care descrie așa cum a fost și viața lui David. Și acum, deci, David îi spune, am venit, că regele m-a trimis într-o misiune secretă și versetul 3 îl întreabă pe preot, ce ai la îndemână? Ce ai pe aici, la cortul tău de jertfe aici? Dă-mi pâine sau ce vei găsi, versetul 3. Deci îl vezi că este un om flămând, ajunge la preot, că e flămând, e foame, e într-o situație disperată și cere ajutor, nu? Și aici vezi primul aspect în legătura sau relația asta între Ahimelec și David. Vezi că Ahimelec, preotul, îl ajută când îi cere. Dăm 5 pâini sau ce vei găsi? Versetul 4. Preotul Ahimelec spune, nu am la îndemână pâine obișnuită, dăm doar pâine sfințită sau consacrată, dar dacă tu și oamenii tăi sunteți curați, nu? Pâinea sfințită, care era în locul sfânt pe masă acolo în cort, putea să fie mâncată după lege doar de preoți care erau curați, după ce a fost luată de pe masă, de acolo, din locul de închinare. Frați și surori, noi cum putem să ne apropiem de lucrurile sfinte? Cuvântul spune, trebuie să ai o viață curată și o desprindem și de aici și din alte locuri în Scriptură. Și David spune, oamenii mei sunt curați, nu au avut legături cu femei. Și vezi, atunci preotul, versetul 6, atunci preotul i-a dat pâinea sfințită. Că nu era altă pâine, dar spune, fusese luată de acolo, de pe masă, înlocuită cu pâine proaspătă și i-a dat pâinile astea. Nu? Deci preotul Ahimelec a știut că ajută pe cineva în nevoie. A știut că a salva viața unui om sau unui om în nevoie este mai de preț decât a ține ritualurile. Asta a fost situația. Un om disperat care îți cere pâine. L-a ajutat. A fost de partea lui. De fapt, Domnul Hristos la fel a răspuns în vremea lui când ucenicii au rupt spice și fariseii spuneau, nu țin legile. Și Hristos i-a spus, este mai de preț să ții legile când cineva are o nevoie. Deci preotul l-a ajutat în primul rând că i-a dat pâine, numai că vezi, spune versetul 7 în continuare a textului unde încă n-am citit, în aceea zi acolo se avea și era închis, încă era cineva închis, cum era închis nu știm exact, un slujitor de-al lui Saul, numele lui era Doeg, Edomitul, și spune că era căpetenia ciobanilor, păstorilor lui Saul. Cine erau edomiții? Edomiții erau urmașii lui Esau. Esau și Iacov.
doi dintre patriarhi. Și Esau ăsta s-a dus în sud, în zona Iordaniei de astăzi. Cine a auzit de Petra? Acolo e zona edomiților. Și edomiții au fost de multe ori în conflict cu evreii. Dar spune că era slujitorul lui Saul, care a asistat la ce s-a întâmplat atunci. Și după ce David a luat pâinea, probabil că a mâncat, că era foame, fuga. Versetul 8, David întreabă, nu ai aici și o suliță sau o sabie? În versetul 8. Deci întreabă după arme. Mi-ai dat pâine, nu cumva ai și niște arme aici? Iar spune că eu am plecat în grabă cu oamenii mei și nici sabia nu mi-am luat. Deci încă o gogoașă, nu? Încă o minciună, iar. Că el de fapt era fugar, nu era într-o misiune. Vezi ce se întâmplă cu David, frați și surori? Când David a stat în fața lui Goliat, vedem la el o încredere în Dumnezeu, nu? Neclintită, că Dumnezeu e cu mine, că El mă va ajuta. Acum fuge de Saul și parcă nu mai e același om, nu? Parcă nu mai e călăuzit de puterea asta a lui Dumnezeu. Parcă e călăuzit de frică, de firea pământească, de minciună. De fapt, mai departe spune, după ce a plecat de la preot, știți unde s-a dus? În capitolul 21, s-a dus la filisteni în cetatea Gat, spune acolo, și a început să facă pe nebunul în fața regelui filistean, îl chema Achish. Deci David era într-o situație critică. Era frică. Venea cu minciuni, povești, încerca să scape de Saul, nu? Și îl întreabă acum, nu ai cumva și o sabie? Vezi? Versetul 9. Preotul îi spune, este sabia lui Goliat. Sabia filisteanului Goliat, pe care tu l-ai ucis, David. Vezi, ca și cum i-aduce aminte. David, tu îți dai seama cine ești? Tu, David ăsta, care acum nu știu ce spui, tu l-ai ucis pe Goliat în Valea Terebinților. Tu ai fost vitezul Domnului, cu alte cuvinte. Nu uita cine ești. E aici înfășurată într-o învelitoare sau într-un covor și zice în spatele efodului. Ca și cum trofeele din războaie erau ținute acolo, în locul de închinare, în cort, nu? Păstrate în locul sfânt. Dacă vrei să o iei, ia sabia lui Goliat. Și David zice, nu este alta ca ea, dăm sabia lui Goliat. Deci, preotul îl ajută pe David, da? Când îl vede disperat, cum îl ajută? Îi dă mâncare și îi dă și arme, sabia lui Goliat, nu? Pentru noi, lecția asta, noi citim din Psalm că Dumnezeu pentru noi este un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. Pentru David, ajutorul a fost acum prin partea acestui preot. Nu? Dar vezi, preotul care l-a ajutat pe David s-a supus în ziua aceea unui mare risc. Nu? Și acest preot, Ahimelec, a trebuit să plătească un preț mare pentru ce a făcut față de David în acea zi, nu? Și deznodământul, sau ce s-a întâmplat mai departe, îl vedem în următorul capitol, în capitolul 22, când Ahimelec este adus în fața lui Saul. Capitolul 22, mergem la versetul 6, deci acum citim iarăși din Samuel, dar capitolul 22, începând cu 6, unde se reia într-un fel întâmplarea ce s-a întâmplat. În 22 cu 6 spune că Saul a auzit că David împreună cu oamenii lui au fost descoperiți. Saul stătea în Ghibea, unde era locul lui, avea și sulița slujitorilor. Saul se simte amenințat, parcă lipsit de susținere. În versetul 7, Saul spune, ascultați voi, beniamiți, dacă voi vă luați după David, spune el, o să vă dea David vouă ogoare, pământuri, vii, o să facă el căpetenii, lideri dintre voi, dacă el va deveni liderul vostru. El îi amenință. Saul este suspicios, îi acuză pe slujitori că și ei sunt de partea lui David sau conspiră împotriva lui. Versetul 8, știți ce spune Saul? Îi acuză pe oamenii lui. Voi toți ați uneltit, zice acolo, nu? Toți ați complotat împotriva mea. Nimeni nu mi-a dat de știre că fiul meu, Ionatan, a făcut legământ cu David, fiul lui Isai. Pentru ce n-a fost nimeni dintre voi să-l doară inima? Ce spune Saul? Parcă vrea așa să te atingă la nota sensibilă. Niciunul dintre slujitorii mei să nu-l doară inima pentru mine, Saul. Îi acuză, nu?
Nu v-a păsat de mine, nu m-ați înștiințat că fiul meu și cu slujitorul meu se răscoală împotriva mea, să-mi întindă curse, să mă pândească, nu? Cine uneltește împotriva mea, cu alte cuvinte, în ce spune Saul, va vedea mânia și urgia mâniei mele. Dar vezi, din ce spune Saul, îți dai seama cum erau oamenii de la curtea lui. Cam cum priveau oamenii la el, dacă el asta le reproșează, nu? Parcă îți dai seama că până și oamenii de la curtea lui, mai degrabă, începuseră să fie de partea lui Ionatan și a lui David, că îi știau viteji, că vedeau nebunia lui Saul, care era cuprins de crize, dădea cu sulița, nu? Frați și surori, oamenii înțelepți sunt de partea celor curajoși și drepți. Oamenii înțelepți sunt de partea celor binecuvântați, de partea adevărului și a binelui. Vezi și astăzi sunt conflicte în Israel și fiecare dar tu de partea cui ești? Unii țipă cu palestinienii, unii țipă cu evrei. Acum sunt alegeri. Și acum fiecare se întreabă, tu de partea cui ești? Vecinul nostru își pune acolo niște semne. Știu ce, Harry sau știu ce. Și vine la noi, am și eu un semn în plus. Ia zi tu să pun unul și în curtea ta. Lasă-mă, Doamne, it's ok, ține-l tu acolo dacă vrei. Deci fiecare întreabă, tu de partea cui ești? Pe cine vrei să-l susții, nu? Și Saul e supărat că vede că oamenii lui parcă nu-l susțin așa cum ar fi vrut el, nu? Parcă cei mai mulți, el le reproșează. Mă uit la voi, parcă cei mai mulți îl susțineți mai mult pe Ionatan și pe David. Nu? Și oamenii tăceau. Oamenii tăceau. Și parcă toți tăceau, nimeni n-a spus nimic, în afară de unul. Versetul 9. Edomitul Doeg, așa spune acolo. Doeg, Edomitul, care era și el atunci printre slujitorii lui Saul. Deci, acest Edomit, Doeg, fusese și el înălțat la o slujbă de păstor al turmelor și acum era între lideri. Și el spune, eu l-am văzut pe David, fiul lui Isai, că a venit la preotul Ahimelec, la Nob, și versetul 10, acum el cumva dă o mărturie sau face acuzații împotriva preotului. Și spune, preotul Ahimelec a întrebat pe Domnul pentru David. Când a întrebat preotul? Asta până acum n-am auzit. El spune. I-a dat provizii sau merinde și i-a dat și sabia filisteanului Goliat. Probabil că Doeg a văzut că s-a dus la efod să ia sabia. Și cine se duce la efod? Ce este efodul? Efodul era instrumentul prin care se căuta voia lui Dumnezeu. Nu? Punea o întrebare. David de multe ori a cerut călăuzire. Și spune, ai efodul, preotul. Vreau să aflu voia Domnului, adu-mi efodul. Și atunci Doeg a zis, preotul a întrebat pe Domnul pentru David, nu? Deci acest Edomit dă mărturie împotriva preotului, nu? Și atunci Saul s-a supărat. A izbucnit, uite-te ce sunt. Am mărturie că acest preot e de partea lui David. Regele, versetul 11, Saul a trimis să cheme pe Ahimelec, preotul Ahimelec, și pe tot neamul, familia de preoți. Și a strigat la el, l-a acuzat în versetul 13. De ce ai uneltit împotriva mea, Ahimelec, preotul, împreună cu David, fiul lui Isai? De ce i-ai dat pâine, sabie și ai întrebat pe Domnul pentru David? Ca să se răscoale el împotriva mea, să-mi întindă curse, cum face astăzi. Deci Saul, pe baza mărturiei, aduce și el acuzație împotriva preotului, nu? O acuzație falsă. Și vezi, deci acum e o judecată aici, între rege și preotul din țară. Și regele spune lui preotului, tu nu ești de partea mea. Ba, ești de partea dușmanului meu, David. Și acum preotul se apără, vezi, în versetul 14, preotul răspunde acuzației. Ahimelec ar fi putut să nege. Nu, împărate, Maria, eu n-am conspirat cu David, nu îl susțin pe el. M-a mințit!
M-a mințit, a venit la mine și m-a mințit. Eu sunt loial numai ție. Nu? Iartă-mă! Așa ar fi putut să răspund. Cum răspunde Ahimelec? Ahimelec, versetul 14. Îl apără pe David. Care dintre toți supușii tăi poate fi pus alături cu credinciosul David, care e ginerele împăratului, care este gata la poruncile lui, care e înconjurat cu cinste în casa ta și la curte. Și la versetul 15 mai mult spune: oare de astăzi am început eu să întreb pe Dumnezeu pentru el? Nu? Și spune, deci, cu alte cuvinte, Ahimelec, cu alte cuvinte, recunoaște. Îl apreciază pe David, este de partea lui. Deci aici vezi în comportarea lui Ahimelec față de David că ia apărarea, că este drept. Nu? Și atunci spune, oare de astăzi am început să întreb pe Dumnezeu pentru el, pentru David? Deci una din slujbele preoților era ca să afle voia lui Dumnezeu. Pentru rege, când regele trebuia să meargă într-o bătălie, mergea la preot și întreba pe preot, ce zice Dumnezeu? Să merg sau să nu merg? David de multe ori a căutat călăuzirea și a întrebat preoții să ia efodul și să afle voia Domnului. Dar Ahimelec mai departe spune tot aici în versetul acesta să nu arunce regele nicio vină sau acuzație asupra mea sau a familiei mele, pentru că eu n-am știut nimic din ce s-a întâmplat. Așa spune el. Deci n-am știut. Cu alte cuvinte, asta mi-a spus David, dar n-am știut, n-am fost de partea lui. Și ultimul lucru pe care îl amintesc, cum s-a raportat preotul Ahimelec la David în situația aceasta. Vezi cum se încheie istoria lui Ahimelec de la versetul 16 în continuare. Din cauza lui David și pentru că a fost dedicat, Ahimelec plătește cu viața lui și a familiei lui. Versetul 16. Regele Saul, care era stăpânit de ură, i-a spus, trebuie să mori, Ahimelec, tu și toată casa tatălui tău, toată familia ta. Pentru că preotul ar fi trebuit să fie, el, Saul zicea, să-mi fie credincios mie. Nu? Și a spus oamenilor, gărzilor, la versetul 17, voi să mergeți acum, slujitorii lui, gărzile, soldații, ucideți-i pe preoții Domnului. Ce cuvânt trist! Împăratul lui Israel, a poporului lui Dumnezeu, să dea poruncă la slujitori să ucizi pe preoții Domnului. El nu spune ucideți-i pe nenorociții ăștia. Ucideți-i voi acum pe aceștia care sunt preoții Domnului, că sunt de partea lui David. Versetul 17. Nu? Că i-au știut că e fugar sau rebel și nu mi-au spus. Omorâți pe preoții Domnului, că s-au învoit cu David. Sunt de partea lui. Într-un fel, te gândești ce întunecime a cuprins mintea lui Saul ca să spună să ucizi pe preoții Domnului. Dar mai departe spune, slujitorii regelui n-au vrut să întindă mâna, să scoadă săbile și să ucidă pe preoții Domnului. Oamenii ăștia n-au spus nimic mai înainte, au tăcut. Și acum când Saul le dă poruncă, sunteți slujitorii mei, scoate sabia, ucideți-i pe ăștia. Niciunul nu se mișcă. Vă dați seama de ura, de mânia care era în Saul. Și atunci regele, versetul 18, îi spune lui Doeg, edomitul, ucide-i tu, lovește-i. Și Doeg i-a ucis pe preoți. În ziua aceea, spune, 85 de bărbați care purtau efodul de in. Vezi, în ura lui, Saul poruncește să fie ucis preotul, marele preot Ahimelec și familia lui, care erau oameni nevinovați. Și versetul 19 spune că a trecut cetatea preoțească nouă prin ascuțișul săbiei, bărbați și femei, copii, prunci, sugari, boi, măgari, oi, pe toți i-a trecut prin ascuțișul săbiei. Cu alte cuvinte, era plin de mânie, de urgie. Episodul ăsta s-a încheiat tragic, nu?
De fapt, David este un psalm în care David își amintește de episodul ăsta și scrie despre cum a fost în viața lui interacțiunea cu Doeg, Edomit, Psalmul 52. Și acolo doar citesc un verset sau două. În Psalmul 52, cântarea lui David despre Doeg, Edomitul. Doeg iubește mai degrabă răul decât binele și minciuna decât cuvântul adevărului. Edomitul Doeg este omul care nu-l ia pe Dumnezeu de drept refugiu al său, ci se încrede în marile lui bogății și vrea să crească în putere, distrugându-i pe alții. Psalmul 52. Într-un fel, cuvântul ăsta e un cuvânt de avertizare pentru oameni care urmăresc interese personale sau oportuniști, cum l-aș numi pe Doeg, un oportunist. Oameni care sunt gata să treacă peste orice, peste cadavre, numai să câștige ei, să le meargă lor bine, să aibă privilegii sau bani. Doeg a crezut că asta e o oportunitate pentru el să fie de partea lui Saul. Și o să-i fie bine. O să-l ridice acum Saul și mai sus pe el. Dar cred că este un cuvânt de avertizare și pentru cei care sunt puși în slujba lui Dumnezeu, pentru preoți, dar și pentru noi care citim astăzi. Știți care e cuvântul de avertizare? Ceea ce Dumnezeu spune sau promite în cuvântul Lui se împlinește. Și știți ce a promis Dumnezeu față de preotul Eli și copiii lui și familiile lor? Pedeapsă. Până la sfârșit, când citim în Samuel 21-22, probabil că putem să ajungem la concluzia că moartea preotului Ahimelec și a preoților, care erau nevinovați, până la urmă a fost după voia lui Dumnezeu. Cum? Vă amintiți la începutul 1 Samuel, în capitolul 2, vorbește despre păcatele fiilor lui Eli. 1 Samuel, capitolul 2. Știți ce făceau? Când se aduceau jertfe, luau cu forța carnea jertfelor și oamenii spuneau, nu lua, dar ei nu fac ce vreau. Și mai departe spune, se culcau cu femeile care slujeau la cortul întâlnirii. Și Dumnezeu a rostit un cuvânt de condamnare asupra fiilor lui Eli. Știți cum se numeau fiii lui Eli? Hofni și Fineas. Și asupra familiilor lor. Este în 1 Samuel, capitolul 2, de la versetul 30. Voi cinsti pe cei care mă cinstesc, însă pe cei care mă disprețuiesc, îi voi disprețui. Va veni timpul când voi reteza puterea ta și a familiei tatălui tău, Eli, încât nu va mai fi niciun bătrân în familia ta. Toți fiii tăi vor muri în foalarea vârstei omului Dumnezeu către Eli. Hofni și Fineas vor muri amândoi în aceeași zi. Cuvântul lui Dumnezeu din capitolul 2. Frați și surori, noi de multe ori ne întrebăm de ce se întâmplă o tragedie. De ce Dumnezeu îngăduie acum să moară acest preot, 85 de preoți, care nu au avut de-a face cu David. Dar pe de altă parte, să ne aducem aminte de cuvântul lui Dumnezeu care a fost spus și care se împlinește. Păcatul și necinstirea lui Dumnezeu au consecințe tragice și a avut pentru Eli și pentru fiii săi care au necinstit slujba de preoți. Blestemul, pedeapsa care au fost rostite asupra casei lui s-a împlinit mai târziu, după 2 generații, prin Edomitul Doeg și prin porunca lui Saul, care era cuprins de ură, nu? Și am putea să încheiem în dimineața aceasta, când ne gândim care este prețul devotamentului pe care oamenii îl au pentru unsul Domnului. Vezi, frați și surori, și noi suntem chemați să fim credincioși unsului Domnului. În vechime a fost David. Pentru noi unsul Domnului este Domnul Iisus Hristos, Mesia. Și vezi, uneori trebuie și noi să plătim un preț pentru a fi devotați Domnului Iisus Hristos. E adevărat? Și mulți dintre noi ar trebui să suferim. Uneori ne întrebăm de ce este suferință care mi se pare că e nedreaptă.
Este suferință pentru că este voia lui Dumnezeu. Cred că una din lecțiile importante din cuvântul acesta este că Dumnezeu își împlinește planurile Lui cu poporul Său. E adevărat? El le împlinește. Cuvântul Lui este adevăr. Este drept de încredere. Chiar dacă noi uneori nu putem să pricepem de ce s-a întâmplat o tragedie sau alta. O altă lecție este că cei care nu acceptă voia lui Dumnezeu vor suporta consecințele alegerilor lor. Cum au fost fiii lui Eli și cum au fost și preoții ăștia care aparent sunt nevinovați, dar sunt oameni din familia lui Eli și Fineas. Și frați și surori, Dumnezeu își împlinește planurile Lui și astăzi. Trebuie să ne amintim de lucrul acesta. Își împlinește planurile Lui și în Israel, și în America, și în biserică. Dumnezeu să ne ajute să înțelegem voia Lui, să o împlinim, să spunem și noi, cum spune cântarea, învață-mă să ascult cuvântul și Lui să mă supun. Să fim oameni care ne încredințăm voii lui Dumnezeu pentru viețile noastre și a familiilor noastre și pentru biserică. Și Domnul să ne binecuvânteze pe toți. Amin? Amin. Amin.